Radu era un student mediocru la Facultatea de Medicină Dentară din Iași. Era înalt și foarte slab. Colegii râdeau de el că dacă dădea domnul să termine facultatea, nu va avea forță să scoată nici măcar o măsea de lapte. Cu ocazia Paștelui, Radu se întorsese în orașul natal Galați pentru a petrece sărbătoarea cu familia. După multe luni, avea să-și revadă verișorul mai mic, de care era foarte drag. Voia să-i facă o glumă știind că este foarte ofticos. Cumpărase un ou roșu de lemn cu care avea să câștige de fiecare dată. Plănuia să-i spargă ouăle până când verișorul lui va începe să plângă. Însă bunica lui Radu îi dăduse planul peste cap. Invitată la masa de Paște fusese și o rudă îndepărtată pe care Radu nu mai văzuse niciodată. Era vorba despre un moș înalt care arăta de parcă avea 200 de ani. Pe lângă faptul că avea fața foarte ridată, avea și multe cicatrici. Bătrânului îi murise recent soția, iar bunica lui Radu se gândise că nu s-ar fi cuvenit să petreacă Paștele singur. De cum îl văzuse, Radu realizase că moșul nu-și dorea să fie acolo. Părea foarte prost dispus. Stătea într-un fotoliu și nu vorbea cu nimeni, doar arunca priviri răutăcioase invitaților. După ce masa fu așezată, veni și momentul când aveau să ciocnească ouăle. Radu scoase pe furiș oul de lemn, însă nu apucă să vorbească cu verișorul lui, deoarece bunica îi propuse studentului să ciocnească cu moșul veșnic încruntat. Fără tragere de inimă, se apropie de omul în vârstă. Ridică oul și spuse: "Hristos a înviat." Moșul mormăi ceva inteligibil. Radu îi sparse oul. Se îndreptă apoi către vărul său pentru a ciocni și cu el, însă acesta se apucase deja să decolească un ou pentru a-l mânca. Ratase ocazia. Radu se așeză la locul lui, ascunse în buzunarul gecii oul de lemn și luă unul real. Vrut să-l spargă cu un cuțit ca apoi să-l mănânce, însă auzi o voce care îi spuse: "Ia-l pe al meu, eu nu pot mânca ouă că mă stric la stomac, mănânc numai carne." Se întoarse și văzu că îi se adresase moșul cu care ciocnise. De data asta vorbise foarte clar. Luă fără chef oul din mâna veștejită a bărbatului în vârstă. Se așeză înapoi la masă și se apucă să-l curețe. Dar din nou începu să curgă un lichid roșu ce părea a fi sânge. Coaja se sparse și în farfurie căzu un pui mort cu mațele scoase pe afară. Bunica lui Radu sări ca arsă. Își ceru scuze că servise un ou stricat, ca apoi să ia farfuria din fața tânărului student la stomatologie. Radu privi moșul, dar acesta avea ochii închiși și respira greoi. Părea că adormise. La insistențele bunicii încercă să curețe un alt ou, dar și din acesta căzu un pui mort. Un miros putred inundă sufrageria. Spre rușinea bunicii, invitații deschiseră geamul la sufragerie și strânseră toate ouăle de la masă pentru ca apoi să le arunce. Excluzând incidentul cu puii morți, restul mesei decurse bine. Mâncarea fusese bună și invitații se simțiseră bine. Moșul nu gustase deloc din bucate, ci dormise până în momentul când veni vremea să plece. În acea seară, Radu a avut un vis ciudat. Era într-o pădure înnecată în beznă. Fugea de o creatură, însă nu o putea vedea. Nu era atât de frică pe cât era curios cum arăta creatura. La un moment dat se opri din alergat. Se întoarse cu fața către bestie, dar nu se întâmplă nimic. Nu-l urmărea nimeni. Se așeză în fund pe iarba udă. După câteva momente decise să se întindă pe spate. Privi cerul înstelat ca apoi să închidă ochii. Cum a dormit în vis, se trezi la realitate. Era dimineață. Se ridică din pat și stomacul îi ghiorăi zgomotos. Murea de foame. Se duse în bucătărie unde dădu peste mama lui. Femeia îi încălzi friptura de miel rămasă de la masa de Paște. Radu mâncă cu poftă, apoi ieși din casă. Se urcă în autobuz. Se îndreptă către un supermarket pentru a-și cumpăra ceva dulce. Foamea încă nu-i trecuse. Însă, după 2 stații, bătu cu pumnul în geamul care separa călătorii de șoferul autobuzului. Rugă bărbatul care îl conducea să-i deschidă ușa urgent, că altfel avea să vomite în autobuz. Cum coborâ din mașină, vomă carnea de miel nedigerată. Simți același miros de putrefacție ca la masa de Paște. Decise să se întoarcă acasă. Avea să meargă la spital. Probabil făcuse toxi-infecție alimentară. După consult, medicul îi spuse că totul era în regulă. Posibil să aibă o iritație a stomacului. La plecare, medicul îl rugă să încerce să mănânce ceva mai ușor, eventual niște iaurt cu stixuri. Până la Iași, Radu nu mâncă nimic. În următoarele zile constată că orice încerca să mănânce, fie lapte, carne, legume, aveau același miros insuportabil de cadavru în descompunere. Îngrijorat, îi povesti unei profesoare de la facultate ce se întâmplase. Aceasta îi spuse să încerce niște remedii naturiste.
Însă vânzătorul de la magazinul cu produse naturiste, când a auzit despre ce era vorba, îi recomandă să viziteze o tânără care se pricepea în descântece. În opinia lui, studentul fusese blestemat. Radu plecă dezamăgit. Nu era nebun să creadă în blesteme. Trecură 3 zile de când mersese la magazinul naturist, zile în care stătuse numai în pat. Murea de foame, dar nu putea mânca nimic, doar apă putea bea. Disperat, se ridică cu greu din pat în a 4-a zi și o contactă telefonic pe tânăra expertă în descântece. După ce ascultă povestea lui Radu, aceasta îi promise că va veni de îndată. Nu trecu o oră, că femeia îi bătu la ușa căminului. Radu depuse un efort considerabil să se ridice din pat pentru a răspunde la ușă. Când tânăra îl văzu, înjură și își făcu cruce. Se așteptase să fie palid la față, dar nu în halul acela. Îl întrebă pe Radu dacă se privise în oglindă în ultimele zile. Acesta recunoscu că stătuse doar în pat. Își târșâi picioarele până la baie. Încremeni când își văzu chipul în oglindă. Rămăsese doar pielea lipită pe oasele feței, atât de mult slăbise în cele 4 zile. Însă, cel mai șocant era faptul că îi lipsea o mare bucată din buza superioară. Deși avea gura închisă, îi se vedeau jumătate din dinți. Se uită plângând la tânăra care îl privea cu milă. Aceasta îi explică faptul că fusese blestemat recent. Îl asigură că nu era vorba de vreo boală. Lui Radu îi se făcu rău când auzi explicația fetei în ceea ce privea bucata lipsă de pe față. De foame, în somn își rosese singur carnea. Tânăra îl așeză cu grijă pe pat. Scoase din sacoșa cu care venise o găină vie. I-o puse în brațe lui Radu. Acesta o privi cu poftă. Deschise larg gura și mușcă o bucată mare din pieptul găinii. O prinse de aripi și începu să-i mănânce stomacul. Nu trecu mult că o consumase pe toată. Radu simți că își mai revine. Tânăra se ridică să plece. Îi spuse în concluzie: nu poți mânca decât ființe vii. Din acest motiv, orice mâncare preparată îți miroase a cadavru în descompunere. Momentan poți mânca orice ființă vie, însă, mai mult ca sigur, în câteva zile o să te satisfacă doar carnea și sângele de om. Dacă continui să te înfometezi, o să o iei razna și o să continui să mănânci părți din corpul tău. Asta până când o să mori. Sfatul meu: du-te la persoana pe care ai supărat-o atât de tare încât să te blesteme în halul ăsta și roagă să te ierte. Grăbește-te. Cum plecă femeia, Radu scoase niște pâine uscată din frigider, puse pe pervazul geamului firmiturile. Fu în stare să prindă un porumbel pe care îl devoră cu poftă. Pe seară îi se făcu din nou poftă. Reuși să prindă încă un porumbel, însă cum îl mâncă, vomă. Organismul lui evoluase. Radu se decise că era momentul să iasă din casă. Trebuia să vâneze un om pentru a prinde forța necesară să se întoarcă în Galați. Se gândise intens pentru câteva ore și ajunsese la o singură concluzie. Fusese blestemat de moșul care adormise la masa de Paște. Probabil se supărase că îl păcălise cu oul de lemn. Nu a avut puterea să se minuneze de absurditatea situației. Bătrânul se enervase atât de rău pentru o simplă glumă. Radu își mască fața cu un fular. Era ora 1 noaptea, studenții se întorceau din oraș. Se ascunse pe o stradă slab iluminată. Ajunse la concluzia că în starea lui nu va fi capabil să atace un bărbat. Astfel se hotărâ să vâneze o fată. Dacă avea noroc și era beată, cu atât mai bine. Nu a avut de așteptat mult. Victima ideală a apărut pe stradă. După cum mergea, era amețită bine. Era și plinuță, ceea ce îl bucură enorm pe Radu. O atacă de la spate. Reuși să o doboare la pământ. Își dădu fularul jos și deschise gura larg pentru a o mușca de gât. Poftea la carnea de om atât de tare că îi curgeau balele pe fața fetei ca apa la robinet. Fu surprins când studenta reuși să-i dea un picior în piept și să-l arunce la pământ. Se ridică speriată și fugi. Radu se întoarse dezamăgit în camera de cămin. Era slăbit rău. A dormit instant. Dimineața se trezi odihnit. Avea o forță nebănuită. Fu surprins de energia care îl cuprinsese, dar observă repede cerceafurile pline de sânge. Peste noapte își mâncase mâna stângă până la cot. Nu a avut timp să-și plângă de milă. Își înfășură mâna rănită într-un tricou și își mască fața cât de bine putu. Se grăbi să ia trenul până la Galați. Reuși cu greu să se ferească de privirile călătorilor. Când vagonul începu să se umple, se închise în baie până ajunse la destinație. Pe drum își sună bunica pentru a afla adresa bătrânului care îi întorsese viața cu curul în sus. Folosindu-și ultimele puteri, se târâ prin oraș până ajunse la casa moșului. Bătrânul îl primi fără frică în casă. Radu căzu în genunchi și plângând în hohote își ceru scuze pentru că făcuse greșeala de a-l păcăli la masa de Paște. Moșul început să râdă puternic. Îl ajută pe Radu să se ridice și îi spuse: ai înțeles greșit.
Nu e vorba de un blestem, e un cadou. Ai avut norocul să mă păcălești în ziua de Paște. Tradiția poporului meu spune că trebuie să te răsplătesc pentru asta. Ți-am oferit același cadou pe care i l-a oferit și Dumnezeu Fiului Său, viața eternă. Nu te îngrijora de aspectul tău de acum. După o masă bună, îți vei reveni complet. Dar e decizia ta. Nu te pot obliga să accepti. Dacă vrei să revii la viața ta de până acum, unde erai un nimeni, lipsit de putere, o poți face. Dar trebuie să te decizi acum. Trebuie să-ți menționezi faptul că mai am un cadou pentru tine, dacă decizia ta e una favorabilă. Radu se blocă. Își dorise mult ca viața lui să revină la normalitate, dar în momentul acela avea dubii. Fără să realizeze, acceptă. Bătrânul început să se dezbrace. Îi spuse lui Radu: eu sunt ultimul tău cadou. După ce o să mă consumi, o să-ți recapeți puterile. Radu se apropie de omul care stătea în pielea goală în fața lui și cu greu reuși să-i rupă gâtul. Îl ridică pe masa din bucătărie și începu să înfulece. Din casa moșului ucis ieși un tânăr chipeș și într-o formă de zile mari. Radu avea din nou ambele brațe. Merse fericit până la faleța Dunării. Se așeză pe o bancă și privi oamenii care se plimbau. Stomacul îi ghiorăi încet, de poftă, însă nu se grăbea. Avea tot timpul din lume.